Bună ziua și bun găsit la Daily Briefing. Numele meu este Radu Puiu. Înainte de a începe discuția noastră, trebuie să facem referire la aspectele riscante pe care le presupun investițiile în active financiare. Astfel, trebuie menționat faptul că prezentarea noastră este realizată într-o manieră generală, iar aspectele discutate nu reprezintă recomandări de tranzacționare. Mai mult, instrumentele financiare implică riscuri, iar utilizarea levierului majorează aceste riscuri. În plus, performanțele din trecut nu reprezintă niciun fel de garanție cu privire la rezultatele viitoare. Indicii europeni au încheiat sesiunea de ieri în scădere. Această performanță a venit după ce, în cadrul ședinței Băncii Centrale Europene, a fost anunțată menținerea ratelor dobânzi la nivelurile anterioare. Este vorba de minus 0,5% în cazul ratelor de depozit și 0% în cazul ratelor de refinanțare. Mai mult, a fost anunțată și menținerea setărilor privind programul de cumpărare de obligațiuni denumit PEP, iar acest lucru a respectat în mare așteptările pieței. Pe de altă parte, am asistat la o modificare, la o revizuire ascendentă a perspectivelor economice pentru zona euro. În acest moment, Banca Centrală Europeană, anticipând o contracție de doar, între ghilimele, desigur, 8% în acest an, ceea ce reprezintă un upgrade față de prognoza anterioară de minus 8,7%. În ceea ce privește situația ulterioară ședinței de ieri, am asistat la o secvență corectivă care a readus prețul sub nivelul suport de la 13.200 de puncte. Aici vedem că a fost atins un minim intraday la 13.092 cu aproximații, de unde a avut loc un ricoșeu, iar în timpul sesiunii de astăzi vedem o încercare de revenire către zona de la 13.200 de puncte. Prin urmare, vorbim despre o deschidere a sesiunii destul de volatile, pe măsură ce investitorii continuă să urmărească negocierile dure dintre Marea Britanie și Uniunea Europeană, care, în ciuda unui posibil impact mai amplu asupra economiei britanice, reprezintă un factor de risc pentru stabilitatea la nivel mondial și pentru, am putea spune, pe planul geopolitic, întrucât poate ar putea duce la crearea de noi tensiuni și de noi factori problematici la nivel global. În contextul actual, este posibil ca performanța indicilor europeni și în special a DAX-ului să fie strâns corelată de ceea ce se va întâmpla peste ocean și în special de modul în care vor evolua acțiunile din sectorul tehnologic din SUA, pentru că știm că cel puțin pentru moment direcția de evoluție acestora tinde să dea cumva tonul piețelor la nivel global. În acest sens, zona de la 13.200 rămâne în continuare un punct important, un punct care vedem că este foarte activ, foarte activ dezbătut de către cele două tabere, iar o revenire deasupra acestei zone ar putea să reprezinte un aspect pozitiv pentru cumpărători. Vedem că și în trecut această zonă s-a dovedit a fi un obiectiv foarte, foarte curajos pentru tabăra cumpărătorilor, chiar dacă situația și atitudinea era una mult mai pozitivă și de foarte multe ori a pus probleme destul de serioase. Prin urmare, am avea nevoie de un nivel destul de ridicat de optimism pentru o revenire deasupra acestei zone și o depășire al acestui interval. Desigur, o închidere săptămânală undeva deasupra pragului de 13.200 de puncte ar putea să
fie considerat un argument pozitiv, un argument solid înainte de începutul săptămânii viitoare, motiv pentru care rămâne de văzut și va fi interesat de urmărit cum se va încheia săptămâna actuală. Ceea ce privește situația în SUA, etaloanele americane au pierdut câștigurile inițiale pe măsură ce acțiunile din sectorul tehnologic au întâmpinat dificultăți în menținerea intensității observate inițial. Astfel, vorbim despre scăderi ample la nivelul, la nivelul marilor companii tehnologice, desigur, nu atât de ample precum au fost înregistrate în ultima perioadă, dar având în vedere evoluțiile și am putea spune procentele care sunt înregistrate într-un context în care volatilitatea este mai scăzută, aceste valori sunt destul de importante. Astfel, la nivelul Amazon, Microsoft și Apple, acestea au închis cu o scădere de peste 2,5%, în timp ce Tesla a pierdut aproape în totalitate avansul înregistrat inițial și a închis cu o creștere de 1,4%. Poate aceste valori nu ar fi atât de importante, dar vorbim despre, de fapt, aceste rezultate trebuie puse în context. În contextul în care, de exemplu, Tesla, la un moment dat în timpul sesiunii de ieri, atingea un avans de 8%. Prin urmare, pierderea încrederii a fost una evidentă și astfel peste 6,5% din avansul înregistrat a fost pierdut doar la nivelul companiei producătoare de automobile. În ceea ce privește deschiderea de astăzi, vedem că a fost una pozitivă și la asemănător ca în cazul DAX-ului, după atingerea unui minim intraday la sfârșitul sesiunii de ieri la 3327 de puncte, am asistat la o secvență de revenire și la o reîntoarcere deasupra zonei de la 3347 de puncte. Totuși, vorbim despre o testare a mediei mobile exponențiale de 50 de perioade, care vedem că a dus la o ușoară pierdere a încrederii, ceea ce nu reprezintă întocmai un scenariu favorabil pentru cumpărători, cel puțin pe termen scurt, întrucât vedem că nivelul de nervozitate este unul destul de ridicat și pare să aibă loc o nouă pierdere a încrederii. Dacă vorbim despre situația de ieri, scăderile suferite ieri de S&P 500 a dus la marcarea unei valori negative de 2% pentru săptămâna în curs, iar în cazul în care acest scenariu negativ se va materializa, ar fi înregistrată a doua săptămână consecutivă de scădere din luna mai. Prin urmare, vorbim despre o secvență destul de problematică, cel puțin pentru moment, și care ar putea să indice către o posibilă corecție mai de durată. Rămâne de văzut totuși cum vor interpreta investitorii aceste informații, dar mai important, rămâne de văzut cum va evolua situația la nivel global. În contextul actual, două niveluri de interes se află la 3376, media mobilă de 50 de perioade, urmată de nivelul de la 3397. Vedem că este marcat de mai multe încercări de spargere, dar care au reprezentat de fapt o serie de breakout-uri false și care au dus la corecții destul de semnificative.
ceea ce privește susținere 3347 urmată de zona de la 3322. 3347 are o importanță mai mare, întrucât reprezintă punctul de plecare al secvenței ascendente începută în luna august.